Salutare, fraților! Azi și noi un vlog cu motorul, cu muta camera. Da. A? Ok. Așa. Dai tu cabină. Azi ăsta așa e vlogul. Și da. E 2 septembrie. O să înceapă școala. Din păcate. Da. Știu că nu vă place școala. Nici mie nu-mi place. Bă, mădă! Vezi că urc panta aia de acolo. Hai să, da. O, fraților, are cea panta asta. Oh, oh, oh. Uai, pământ! Uai, ce m-am odărit! A? Dă-i pe acolo! Ha, mă duc să mă ajut! Nu știu cum am dat peste ea, poți? Hai, încearcă. Atunci pun și dacă vezi că aluneci, pune-i frâna. Stai. Dă că ți-o urc eu atunci. Lasă, ține frâna așa. Dă drumul. Păi eu ți-am zis. Ce trebuie să fac abonații? Să dea like și exact, subscribe. Da. Vezi că mereu să stăm la Vladi. Un pic să luăm o pauză, că eu m-am mai dat cu motorul. Da. Am venit de la pădure. Niște prieteni de ăștia așa mai mari. Să vedem ce video. Păi da, nu dau chiar acum al drumul. Nu e atâta vlog, așa e, bă? Stai, dă un pic. Să dați like și subscribe. Așa, regele. Noi acum luăm o pauză că e cald afară. Noi stăm. Lolul ăsta. Dă-te-o jos. Stai să stau un pic în cald. Bă, vedeți că las așa, uite așa. Las așa un pic telefonul, nu o să ne vedeți. Nu mai, dă-te jos să nu cadă telefonul pe aici. Așa. Trebuie să văd câte minute am pe care pot să fac. Păi tu faci cât vrei tu. Cred că da. Faci și cât o oră. Cât zici să fac? 25 de minute. Bă, câte like vrei să strângem? 10.000 de like-uri. 10.000? Da. Bun. No, e bun, îmi zice Nicu. Acum e foarte cald afară și noi am ieșit așa frumos, elegant. Parfumat. Nicu
că nu o să apară un vlog azi. Exact. Că Nico... Bună ziua! Bună ziua! Nico... Revenim imediat. Bun, am revenit. Și, da. Stați așa că încă o dată trebuie să revenim. Out. Am revenit. Dăm un burnout un pic, să vadă și lumea. Imediat, și până. Dar frate, uite-te la mine și uite-te la mine. La asta. What the fuck? Ce? Am făcut așa și ne-a picat așa. Hai Zepro. Ne-a picat ție. Hai, că a luat-o. Ha, ca-i Zepro. Dai, stai. Caiți de pe. Caiți de pe. Dăm bătaie. Da, ca-i Zepro. Caiți de pro. Caiți de pro. Dar tu nu vrei să te dai asta jos? Nu, că arată o râfără. Păi poți să ți-o pui imediat înapoi. Că vrei. Știu, dar arată o râfără. Uite, uite aici, la tubă. Poți să-ți faci un din aia, să o porți din ăla ca să bei. Așa. Burnout. Fraților, facem un outfit. Hai că mă filmează Mădălina acum. Ține doar așa, nu ți-o pune. Nu ți-o pune, văd. Stai să văd. Așa, facem un outfit. Aici avem tobă sport. Hai să vedeți. Aici avem o tobă sport. Aici, cum bine știți, vine toba. Aici, pe partea cealaltă. Aici este carburatorul. Aici. Aici este carburatorul, aici este rezervorul. Aici este pripul, care face forma, frâna. Accelerația. Avem aici pedală, accelerația și frână de picior. Burnout-ul. Hai să-i arătăm și la Facem oameni. burnout-ul? Da. Dă-te mai, uite, pune-te acolo. Ca să nu sară nore pe cameră. Burnout. Și pe aici e gata episodul. Da? Dacă e gata. Te filmăm de 7 minute. O sări noroi? Da, o să zic. Nu, dacă o să-i bă. Și da, fraților. Am revenit. Da, Mădălini șmecher. Eu ce frumos e, bă. Eu ce vrei și-a făcut. Da, eu mă, cine... Asta una. Așa. Și... Dar pune pe pauză dacă nu mai... Bă, tu o să-și iei cross. O să-și iei poate și mult. Ceau. Nu. Vlad, ce face? Mi-a trimis poză că i-a venit Kendama. Dacă ăsta pune pe pauză, dacă nu mai vrei. Ba, da, vorbim. Tu vrei să-ți iei crosatele. Poate vezi. Hai că nu e așa te joc. O să facem un vlog. O Așa, să revenim. se... Bun. Uite aici, să nu mai Ok. Așa.
face. El cu, tu sărat, el cum făcea. Știi cum făcea? Zici că se căcă, frate, cu el. Așa. Și cam atât, fraților.